Dragi abonați, am dat drumul la albini. Am văzut că mortalitatea foarte mică, foarte scăzută. Dar iată, uitați-vă, să luăm noi acest stup. Acest stup este foarte puternic și astfel de stupuri mai am. Ce vreau să spun? Dacă noi să închidem albinele cu puterea maximală care eu încă am scos din trânsul multe rame de puiet ieri, că scoteam mierea, și încă de populația nu e așa de mare. Dar dacă astfel de familii noi le luăm și le închidem, așa cum ne doresc nouă liderii noștri sau alte persoane care nu cunosc domeniul, ei cred că albina se închide ca pe o vacă sau ca pe o găină. Nu, asta e insectă, dragii mei. Uitați-vă ce ventilație îi fac. Și asta e stup termoplast care întrânsul nu intră căldura așa, și are de sub setcă de ventilare. Uitați-vă cât efort ca să ventileze căldura care este acolo. Și încă bine că eu i-am dat drumul la albini până la ora 12. Dar dacă noi asolăm și să închidem albina și să o închidem o zi întreagă, sau două, sau trei, închipuiți ce se întâmplă cu dânsul, cu stupul ăsta. Tot puietul acolo moare. Și dacă îi moare puietul, care nu cunosc, ascultați. Și acei care inventează legile, care nu cunosc apicultura, dar inventează legile. Uitați, dacă într-un stup moare puietul din cauza la călduri, el se începe a strica acolo. Vă vorbesc în cuvinte simple moldovenești. Să strică puietul și apoi se numește așa o boală gnileț. Și albina, dacă este bolnavă de astfel de boală, astfel de boală este transmisibilă. Și poate să întâmple că albina moare și să moară stupul, să fac slab. Și alt puternic albină vine și îl verifică, vine acolo. Și automat boala asta se împrăște la vecini. Și din cauza asta, uitați-vă albina cum șede jos, din cauza asta, noi putem să avem mortalitate în masă, să moară albini întregi, pasi întregi, sute de familii din împrejur. Din cauza că noi închidem albina. Nu se închide albina. Albina nici de cum nu se închide. Asta nu e o vacă, asta nu e un porc, nu este o găină sau altcineva. Asta este o insectă care nu trebuie închisă. Dacă noi închidem, sunt mai multe momente. Este era tot puternic, o intrat albina înapoi. Sunt mai multe momente care ele pe noi pur și simplu ne pune într-o situație că putem să pierdem tot. Dacă albina nu lucrează câteva zile, automat matca nu pontează. Iarăși, nu este bine de închis albina. Și albinele niciodată ele nu trebuie să fie închisă. Din cauza că ele, dacă câteva zile acolo nu merge procesul lor de cules, ele automat sunt mai agresive. Ele se dezbate din orientarea lor de lucru, matca nu pontează și noi pierdem. Dar aici la alți care nu înțeleg lucrul ăsta, ce fac ei? Închideți albinele, că noi stropim. Nu, dragii mei, nu este lege corectă pusă așa să închidem albine. Albina nu trebuie să fie închisă. Uitați-vă, asta încă eu l-am slăbit încă. Domnul să ne binecuvânteze pe toți și să înțelegem că este natură și creată de Dumnezeu, așa trebuie să lucreze. Noi nu trebuie să amestecăm lucrurile. Noi nu trebuie să le amestecăm. Dacă noi le amestecăm, noi automat pierdem. Și așa și vreți să faceți voi, care inventați tot felul de legi, vă rog frumos, analizați bine. Dacă sunteți voi capabili de a face o lege bună, analizați bine toate lucrurile și apoi dați-i voi ca legii să fie pusă în vigoare și să lucreze pentru bunăstarea Republicii Moldova. Ca Moldova noastră să fie de succes. Ca Moldova să poată să aibă venituri, să aibă calitate. Și de la noi să vină Europa să cumpere
marfa. Să zic că da, asta e marfă bună, asta e marfă de calitate, de bio, ca să vii noi să o vindem, noi spunem prețul, nu să vii nouă să ne dicteze alte țări străine prețul și noi să trăim în sărășie. Domnul să ne binecuvânteze pe toți.